Hello, eu sunt Maia și acesta este atestatul meu. Lucrez la preatestat. Hello! În acest video vă voi arăta cum mi-am pregătit lucrarea de atestat de la sfârșitul clasei a 12-a, povestea din spatele atestatelor prietenilor mei și expoziția. Am început cu preatestatul, care e basically schița atestatului și prezentarea conceptului ales în fața comisiei de profesori de arte a școlii noastre. Au fost vreo 3 profesori care ne-au ascultat prezentările și ne-au dat sugestii. Așa a arătat schița mea. În continuare, am început să mă ocup de atestat prin luna decembrie sau ianuarie. După cum puteți vedea, era frig și erau restricții încă. Am folosit 3 pânze pe șasiu cu dimensiunile de 70 x 70 de centimetri. Am început cu aplicarea culorii de bază, brun, fiindcă am vrut ca fundalul să fie întunecat ca să pot reda ideea adâncului oceanului și o atmosferă de nesiguranță și adâncime. Aici așteptam să se usuce stratul de bază. Aici combinam culori în căutarea unor nuanțe închise de albastru și verde pentru fundal. Yay! Am găsit culoarea potrivită după 10 ani. Aici aplicam culoarea, după care am desenat meduzele cu marker permanent alb, pe care l-am folosit ulterior și pentru detaliile fine. Cred că am terminat vreo 5 markere. Am început să pictez meduzele cu alb. Mi-a luat 100 de ani să pictez toate liniuțele și punctele astea mici, dar am rezistat pentru că am știut că procesul o să arate mișto în timelapse. Am făcut niște modele pe meduza cea mai mare, care trebuiau să o fac ca să se asemene cu un ochi, dar arăta mai mult ca o mandală. Câsăfă, năcăsăfă. Am COVID. După 2 ani de pandemie, în sfârșit am luat și eu COVID. Nu, era timpul. Și chestia e că m-am protejat cât de bine am putut, am purtat mască peste tot și afară chiar și tot am luat. Așa că chimții nu are nimic. Bine că am luat acum și nu peste 2-3 săptămâni când merg în Portugalia pentru Erasmus. După cum puteți observa, am continuat atestatul acasă pentru că am fost în carantină. Am început să pun culori și pe meduza asta și am urât-o din tot sufletul, arăta de parcă m-am inspirat din SpongeBob. Așa că am plâns un pic, după care am dat cu negru peste și am pictat alte meduze, între timp ce am așteptat să se usuce ca să pot picta peste. Aici trăgeam liniile care reprezintă tentaculele meduzelor. To be honest, at this point mi-a fost foarte frică să fac asta ca să nu stric pictura, dar mi-a plăcut mult cum a ieșit și sunetul e foarte satisfying. Peste am adăugat și niște tentacule portocaliu roșiatice pentru contrast și am mai aplicat niște portocaliu și galben pe meduze ca să complementeze albastrul din fundal.
desenat și oamenii care se urcă pe tentacolele meduzelor. I-am dat cu vreo 2-3 straturi de alb ca să arate seamless. În continuare, am făcut niște pete cu pensula, periuța de dinți și cu șpaclul, pentru că mi s-a părut că lucrarea mea e prea științifică și exactă. Prin tehnicile astea am vrut să o fac mai picturală și mai expresivă ca să fie mai pe gustul profesorilor. Sue me, am vrut să iau notă mare. Pentru a patra pânză virtuală, am pregătit un clip scurt care să scoată în evidență conceptul. Am vrut să redau dorința de a atinge nemurirea și posibilele consecințe. Am folosit numai imagini filmate de mine. Le-am editat și am potrivit culorile în așa fel încât să se potrivească cu pictura. Am avut de pregătit și o prezentare a lucrării. Din păcate, nu am putut fi prezentă la eveniment, așa că prezentarea mea am făcut-o sub formă de video. Dacă vreți să o vedeți, puteți da click pe linkul care va apărea acum în partea dreaptă de sus a acestui clip. Inițial, pânza virtuală trebuia să fie proiectată pe perete în locul posterului cu Scanează-mă, dar pentru că nu am reușit să fiu prezentă la montarea și prezentarea atestatelor, am optat pentru soluția asta. Codul QR care l-am lipit pe perete ducea la clip. Finally, așa ar fi trebuit să arate atestatul finalizat, cu cea de-a patra pânză virtuală proiectată. Lucrarea mea de atestat se numește Perpetuum și a fost foarte fan să mă documentez și să pregătesc o lucrare în jurul acestei idei. Pictura mea se învârte în jurul meduzei nemuritoare și reprezintă lupta oamenilor pentru obținerea nemuririi. Dacă oamenii ar reuși în vreun fel sau altul să descopere secretul nemuririi, ar crea un imens dezechilibru în toate sistemele naturale. Am luat nota 10 pe lucrare, by the way, și profesorii au fost foarte mulțumiți de ea și de prezentarea video. Cred că a ieșit mai bine decât dacă aș fi fost prezentă. În caz că nu știați, am terminat liceul la Colegiul de Arte Sabin Drăgoi din Arad. În continuare, i-am intervievat pe prietenii mei, care și-au pregătit și ei atestatul în același timp cu mine, la secția de arte plastice, pictură. Am vrut să captez experiența lor în pregătirea acestei lucrări și povestea din spatele acestora, fiindcă sunt foarte talentați și au muncit din greu, așa că enjoy! Care este numele tău, vârsta și școala la care ești? Babencu Sabina, sunt la școala de arte Sabin Drăgoi, am 18 ani. Numele lucrării mele de atestat este Necesitatea emoțiilor. M-am inspirat din anii de experiență de liceu, să zic așa, faptul că pe parcursul anilor tindeam să-mi închid emoțiile și să le desconsider. Astfel am vrut să le dau un chip și să creez prin lucrările astea fiecăruia propria personalitate, imposibil de ignorat. Lucrarea mea de atestat este o serie de 5 pânze, fiecare pânză reprezentând una din emoțiile principale: furie, bucurie, tristețe, dezgust și frică. Fiecare din pânze reprezintă unul din personaje cu culoarea lui specifică. Frica fiind violet, dezgustul fiind verde, bucuria fiind galben, furia fiind roșu, iar tristețea fiind albastră. Mă numesc Vania Bianca și sunt de la Colegiul de Arte Sabin Drăgoi din Arad și am 18 ani. Era să zic 16. Lucrarea mea de atestat se numește Etapa Libertate și reprezintă emoțiile mele printr-un peisaj foarte sintetizat. M-am inspirat după lucrările lui Van Gogh și artistul meu favorit, Claude Monet. M-am apucat de el în noiembrie și am lucrat pe el până în martie și am lucrat în unele zile, lucram și câte 6 ore pe el. Sunt foarte multe ore de muncă. Am folosit o pensulă de 0.1 și de 0.5 pentru ca să fac schița very detailed. I'm proud of myself.
Numele meu este Zaina Ștefan Ionatan, am 19 ani și sunt de la Colegiul de Arte Sabin Drăgoi din Arad. Numele lucrării este Axis Decadenta. Inițial numele lucrării era pe latină și pe latină numele adevărat era de fapt Axis Decadent, dar am făcut un typo în timp ce scriam și am dat replace la toate numele din document și a rămas Axis Decadenta. Tema principală a lucrării era presiunea psihologică care se pune asupra unor oameni și cum funcționează asta în relație cu societatea în care trăim în momentul de față. Adică vreau, de exemplu, eu să-mi redau cum mă simt ca și o persoană tânără în clasa 12 care a trebuit să lucreze la atestat, care avem de lucru la bacalaureat, o să ne mutăm de la casa părinților în curând și vreau să redau sentimentul cum toate lucrurile astea se adaugă una peste alta și pun presiune pe o persoană. Și în plus față de asta ai și adulții care adeseori te tratează impropriu și ca pe un prost pentru că ești un copil sau ca pe o persoană care nu are grijă pentru că ești un copil, dar nu e adevărat și vreau să redau sentimentul ăsta extrem de groaznic, de presiune. Din punct de vedere cromatic, lucrarea în principal are contrastul oranj-albastru și un pic este tentat și către violet-galben. Deci albastru este puțin tentat către violet și portocaliu este puțin mai tentat către galben pentru ca să dea două, de fapt, complementare. Încă un contrast care am adăugat mai pe sfârșit pentru ca să scot în evidență părțile din lucrarea pe care le vroiam era un pic de tot de clar obscur, în special la personaj. Vreau ca copacul să iasă în evidență cu flăcările, ca să predomine noțiunea aia de durere și omul se scufunda în întuneric din cauza presiunii care era pusă asupra lui. Dar am uitat să vă întreb ce vreți să faceți în viitor. Unde vreți să mergeți în continuare la facultate? Restaurare. Unde? Nu știu. Opțiuni. Timișoara. Doar? Cred, nu știu. Mă duc la ori pe arte media, fotomedia sau fotovideo, nu știu. Cred că foto-video. Așa, pe arte fotovideo sau să mă duc la pictură. Nice. E soța mea și ne gândeam noi doi să deschidem un cabinet de terapie prin artă unde ea se preocupă de latura artistică și eu de latura psihologică. Deci eu posibil să mă duc ori pe arte la facultate, ori pe psihologie la facultate. Dar și dacă mă duc la facultate pe arte, o să fie ceva despre terapie. Nice. Next vă arăt expoziția finală a atestatelor. Toate sunt lucrări ale elevilor de la Colegiul de Arte Sabin Drăgoi din Arad, din clasele a 12-a B, care se specializează în arte vizuale, și a 12-a C, care este clasa specializată în arhitectură. Expoziția a avut loc la Galeria Națională de Artă Delta din Arad. Overall, pregătirea atestatului a fost o experiență faină și am învățat multe lucruri științifice, dar și de limbaj plastic. Dacă urmează să vă susțineți lucrarea de atestat, sper că v-am ajutat cu ceva prin acest clip și dacă aveți vreo întrebare despre orice, o puteți pune în comentarii și vă voi răspunde cât de repede pot. Vreau să le mulțumesc prietenilor mei, Sabina, Bia și Ștefan, pentru că m-au lăsat să intervievez, și profesoarei mele de pictură, Oana Petrugan, care ne-a susținut pe tot parcursul pregătirii atestatelor și ne-a drumat în direcția cea bună. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să vă abonați și să dați click pe clopoțel ca să nu ratați niciun video nou. Se uită lumea ciudat la mine. Bye!